Bă, așa nu știu de tot. Na, în viața mea. Bă, aici. Vino aia, că poate, că duci din viața mea aici. Cum acolo? Bă, nu mai curge apă, ce s-a întâmplat? Cum merge acolo la perspective? S-a dat și papă. Unde? Iar domnule, o să-i dau muie 300 pe uitați ea până Diana. Bă, dar mai am reclamă, mă măsărit mai rău până la tine. Când mai e dată cu mătă? Bă, dă-mi una. Băi, că l-am trezit. Poți să spune și dacă o care să-l bagi? Acum n-ai. Băi, trebuie să-i poate, nu ne trebuie să-l bagi. Ia-o răstit pe el. Eu nu vine, vine. Ce-i făcut ăsta? Cu pizza! La fete ce ordini, că să vezi acasă că pune pizza pe cruce. Vezi că a fost cu tine. Nu mai știu, nu? Dar de ce sunt albată? Că doar m-a dat cu roșu. Care a zis la tăi. Nu eu, ăsta mai la flori. Îmi place seama că te pun pe cruce. Îi te-a dus la dărât. Te fac prin cosul, măi. Iar m-am gândit că ai intrat cu ea la băieți. Ia, mă, mai zic ceva. O să fii împotriva ta. Gata, eu. Mai am, vă leg de-o bără după aici? Hai, băga mea.